Salut! Sunt Adelina de la Innovation Education Lab, iar acesta este un episod din mini-seria de podcasturi cu supereroi. Lângă mine o am pe Natalia Marin. Bună, Natalia! Încântată! Și eu! Și mulțumesc pentru că sunt aici. Ne-am gândit așa că ești un supererou foarte potrivit pentru interviurile noastre. Iar pentru cei care nu te cunosc, aș vrea să te întreb, cine este Natalia Marin? Natalia Marin este o tânără, că nu-mi place să mă descriu neapărat din punct de vedere a ceea ce fac. Este o tânără care visează destul de departe și căreia nu-i plac deciziile. Este o tânără care a trebuit să aleagă între artă și medicină, pentru că așa îi se spunea, cum adică vrei la medicină, îți place medicina, dar cum adică desenezi, vrei carieră și din asta. Și n-a vrut să aleagă, le-a ales pe amândouă. Wow, ok. Și cum arată asta acum, în viața ta de zi cu zi? Arată pe partea de Art and Science, pentru că s-a format o comunitate așa la nivel internațional de SciArt acum ceva timp și foarte recent la noi. La noi încă este în creștere, ca să zic așa, suntem încă niște copilași. Arată ca expoziții interactive de artă și știință, exact așa cum sună. Adică știință făcută frumos, colorată, ilustrată, pe înțelesul tuturor și mai ales foarte atractivă și foarte educativă într-un mod mai simpatic față de știința din școli. Cam așa arată acum parcursul meu în Art and Science. Spuneai că nu ai putut să te hotărăști între desen și artă și le-ai ales pe amândouă. Cum arată arta în medicină? Oricum. Dar pot să dau un exemplu cât de cât concret din ceea ce am făcut eu în 2022, dacă nu mă înșel, sau în orice caz pe atunci. Am făcut o inimă printată 3D, inimă anatomică, care bătea efectiv, simula un heartbeat real cu lumină albastră. Atunci când treceai pe lângă ea, când interacționai cu ea, când îți simțea prezența cu ajutorul unui senzor infraroșu. Și treaba asta poate fi expusă într-o galerie, arată ca o sculptură, arată ca o instalație de artă, numai că are o bază științifică, nu este doar o inimă care bate cu lumină și atât. Are o parte tehnică în spate pe lângă, adică tot circuitul acela, și are și partea medicală, de puls, cum poți să simulezi cu lumină, să asociezi o frecvență cu treaba asta. Adică e o întreagă... Și chestia asta explicată, oamenii sunt foarte fascinați de partea aceasta științifică introdusă în artă, pentru că e ceva nou și e normal, e natural. Cam așa arată. Mai arată și ca niște vase micuțe de vase Petri cu diverse bacterii colorate. Mai arată și ca, nu știu, pictat cu anumite materiale biologice pe care noi le considerăm nesanitare, scârboase, nu vrei să vezi, nu știu, sânge și vezi o pictură foarte frumoasă în fața ta, nu știi că este pictată cu sânge și după aceea ți se spune. Care este reacția? Cam așa arată. Aș putea să te întreb unde provine sângele ăla? În general de la animale, în general de la abator, nu sânge uman. Și tot așa, reguli de etică în domeniul acesta. Este un domeniu nou și atunci automat apar tot felul de provocări. Apar provocări etice, apar provocări legale, cum poți să expui anumite bacterii într-o galerie unde nu există un mediu steril, cum poți să controlezi treaba asta, dacă se întâmplă ceva, cine este responsabil, artistul, galeristul, cel care a organizat propriu-zis evenimentul. Sunt multe de discutat, dar este un domeniu frumos și chiar merită explorat. Care au fost provocările tale personale? Lipsa finanțării. Asta ar fi una, cel puțin la noi. Am fost în proiecte în străinătate, pentru că acolo cumva este centrul SciArt-ului. Dar cumva am pornit de la noi și atunci n-ai cum ca român să pleci în străinătate și să îți dezvolți cariera exclusiv acolo, fără să te gândești că e nevoie și în țara ta de respectivul domeniu.
Adică simt nevoia de art and science în România pentru că este nevoie de o educare a populației într-un mod mai neconvențional. Pentru că deja în școli se simte că nu dă roade. Se încearcă o educare a copiilor de mici din punct de vedere sanitar, cu tot felul de reguli, dar se vede clar că e nevoie de foarte mult timp și copiii nu sunt atrași de treaba asta, tocmai pentru că asociază școala cu un mediu nu prea plăcut. Care sunt momentele alea în care ai simțit că vrei să renunți? Dacă au fost. Au fost și sunt. Sunt foarte des. Când primesc refuzuri, când mi se spune că proiectul e bun și e foarte comună treaba asta cam în orice domeniu. Lumea îți spune, ok, proiectul e foarte bun, e extraordinar, vrem să te susținem, dar nu se ridică un deget pentru treaba asta. Adică ți se promit fonduri, ți se promit locații să organizezi, dar nu se întâmplă în 90% din cazuri. Și cumva îți faci speranțe. Am învățat să nu mai fac speranțe, am învățat să mă bucur interior când mi se promite ceva și să spun, Doamne ajută, că voi fi parte din cei 10% care chiar vor realiza respectivul proiect. Și cam așa am ajuns să nu renunț, dar deseori lovește atât de tare când îți faci așteptările că vei ajunge undeva unde îți dorești mult, evident, și nu se întâmplă. Din multe motive. Lipsă de fonduri, deja au alte expoziții în program, foarte, foarte multe cauze. Și în multe cazuri nu țin de tine, n-ai ce să faci. Ce sfat ți-ai da ție de la 17 ani când ai început toată nebunia asta? Să nu mai plâng așa de des. Să nu mai pun la suflet atât de des. Și să am încredere că o să reușesc indiferent, pentru că o să reușesc indiferent, chiar dacă poate nu reușesc acum. Mă întrebam care sunt armele alea ascunse ale supereroinei Natalia. Una ar fi sensibilitatea, chiar dacă am zis că poate să fie și ceva destructiv. Este o armă foarte importantă, pentru că te face să relaționezi mai mult cu cei din jur și îți dai seama de ce au nevoie. Cumva dacă n-aș fi avut, nu știu, o urmă de empatie sau un mod de a relaționa cu ceilalți așa mai soul to soul, nu mi-aș fi dat seama exact dacă oamenii ăia vor ceea ce eu vreau să le pun pe masă sau nu. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu! Ai venit astăzi și îți doresc mult, mult succes cu tot ce îți propui să faci. Mulțumesc din suflet!